Salutare, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un ATV vlog cu echipa noastră. Uitați cât acuada. Ce să facem? Mihăiță e foarte supărat cu bestia. Hai mă, că acum trece și trenul. Hai, închide camera, că ne ia garda. Băi, sper că ai văzut, da? Am văzut? Da. Cum? Pe ea i-am filmat. Da, avem aici așa. Verde și roșu. Pe verde și pe roșu. Mari, i-a luat casca și pentru roșu. Când s-a scumpit benzina, nu mi-am mai prima. Punem și o muzică. Dragii mei, noi ne pregătim de o nouă aventură. Acum știu că o să mă înjure unii că ascultăm și manele noi, acești rider din ATV Shock Team. Dar asta e situația. Asta ne place, asta ascultăm. Și după cum spuneam, astăzi ne-am strâns 8 ATV-uri. Trebuia să fim 12, dar au renunțat din ei. Așa că a rămas 8 baza grupului. Mergem undeva la Măneciu. O să facem un super traseu. O să mergem la lac. La lacul Bulturilor, mai exact. Cred că ne va prinde ploaia de această tură. Dar asta este situația. Mai cu ploaie, mai cu vânt. Nu putem să le avem pe toate pe un traseu. Dar abia aștept să mă urc pe bestiuță, mai ales că am mai făcut niște modificări. Ați prietenii mei, nu știu dacă se vede. Am făcut niște modificări pe la el și abia aștept să văd cum se comportă pe urcări. După cum ați văzut, cred că prin TikTok-uri, se ridică în două roți fără nici cea mai mică ezitare. Și este doar un 850XC. Așadar, scumpii mei prieteni și nu numai, ne vedem pe traseu. V-am pupat. Mihai, ți-ai pus părele. Bine că nu este praf.
dacă n-ar plouă, ar fi bombă. Domnul Chirică, ați început bine. Da, 4x4, ai valii. Dă-i în spate. Dă-l în spate, Vali. Dă-l în spate, că nu mai urcă de acolo. Dă-l mă în spate. Dă-l în mașalier. Am început bine. Arde-l! Dă-te la o parte! Super zi! Plină de ploaie și de noroi, bineînțeles! Vino încoace, Mihai. Hai că mă dai eu pe partea asta. Hai, Mihai, ce urcă, mă, jucăria, mă. Nu te grăbi? Pe fază, Mihai. Hei, dă-i în față. Vino încoace, Mihai. Mihai, de-aia ce să-ți dai și ție cum ai dat un bine. Bun, așa, om. Și căprioara în forță. Dă-te un pic mai în față, Vali. Vali, dă-i un pic mai în față. Beep, beep, beep.
Forța, mă, ursulețul. Sos dintre pom de acolo, ja. Mișto să vede de aici. Frumos, da. Dați acolo like, băieții, subscribe și comenturi multe și spuneți-mi dacă vă place pe aici, pe unde mergem noi pe traseele astea mirifice. A uitat și nebunii mei, mă. Ursul e acolo. Tocmai în sus de tot, acolo este barajul, jos de fapt, este barajul Măneciu. Frumos, frumos. Ce a făcut? Cu viteză cu el? Da. Pe H, nu mai pe H. Pe H? Da.
Și cu spatele. De cât cu spatele? N-am cuplat 4x4. Auzi? Acum ora o dată. A făcut cam fleașcă și totuși nu plouă, este decât ceață și ne-a făcut bine. Dar măcar să nu plouă, să ne ude, așa ceața asta o mai păcălit. Perioada asta, așa, prin păduri. Super frumos. Trebuie tot timpul să șterg camera. Poate reușim să ajungem și noi la lacul ăsta odată, că de când tot încercăm. I-am făcut și o revizie la TV și vreau să vă spun și vouă. După, am 3251 de kilometri acum. Am făcut schimburile de ulei, toate uleiurile frumos. Ce aici, băi. Aici o să se scalde Mihăiță cu coadă. Pe care o alegi? Pe aia sau pe asta? Hai, dă-i pe aici. Vezi că e adâncă aia. Ia! Vedem un nebun în acțiune. Slăbuț! Dă-i. Hai! Dă-mă, dă-i! Hai, dați-mă în față. A uitat și ursul. Hai! Ursache! Hai, Vali, dă-i! Nu, te mai bagi o dată? Ia, uite-mă ce e aici. Jale, bă. Dă-i în față, Mihai. Am dat drumul la apă, mă.
știu câți mai sunt așa nebuni. De fapt, mai sunt o grămadă nebuni, ca și noi, care nu contează de vreme. Noi, cel puțin în acest grup, când organizăm, suntem câțiva care nu contează dacă plouă, dacă ninge, dacă e furtună, orice ar fi, noi ieșim. Drept urmare, din 12 care trebuia să fim, am ieșit decât 8. Nouă ne place mai. Asta ne încarcă bateriile blană. Blanao, nu așa. Uai de capul meu ce e aici. Da, dă-i! E nenorocire mare. Dracu s-a făcut. Lăpa! Dă-l mai acolo, așa! Băi! Unde-i Vali? Vali, unde e? Băi, ești nebun! Motiv să dea comenturi. Ia uși. Opa, așa. Opa. De șoc. Ce vreau să vă spun, i-am făcut revizia, am schimbat uleiurile, tot grupul, cutie, motor, și când l-am suspendat, deci după 3200 de kilometri parcurs, am constatat ca și defecte tehnice, să spunem,
Rulmenții de la fuzetele față erau prăfuiți. Aveau joc foarte mare, așa că i-am înlocuit. Bineînțeles, m-au ajutat prietenii mei de la Aldus Moto, de la Deva. De la ei am achiziționat rulmenții Alvals. Sunt ok și bun la preț. Întotdeauna ai găsit pe stoc la ei, la Aldus Moto. De asemenea, verificând articulații și tot ce trebuie, am constatat că plăcuțele mele erau zop. Erau praf. Ei! Hai, următorul! Următorul! Mergem încet! Haide! Dragii mei, am ajuns și la lacul vulturilor în această perioadă șmecheră. Ne-am făcut fleașcă. Suntem un pic uzi, dar a meritat. Dar e rău că este foarte multă ceață, nu se vede absolut nimic. Absolut nimic. Nimic, nimic, nimic. Acesta este lacul vulturilor. Mai sus este și cabana. Coboare și băieții să facem o poză aici. Ne-am cam noroit un pic. Play! Nu mai vrea deloc. Cățeaș gura ta. Nu te mai băga, că nu. Hai că trebuie să treci. Nu
nu mă bag. Vali, te bagi? Ia, nebuni. Nebunii, nebunii. Cu minte, Valerii. Cu minte. Bă, băieți, acum ne punem și noi să mâncăm un pic. Ne vedem din nou pe traseu. Am făcut și noi o pauză bine meritată. Am mâncat și noi un pic. Ne uitați de ștăteri de pietre. Și acum ne-am pus în mișcare, ce e drept pe acest traseu. Te cam guduie. Nu mai e troaie. Drumul destul de anevoios, să spun. Destul de mulți kilometri. Dar vă recomand să veniți în perioada de vară, că altfel veți prinde ca și noi acum cu ceață, cu burniță, și nu o să vedeți nimic aici la lacul Vulturilor. Cel mai ok să fie vară, să anunțe foarte cald, și atunci acest traseu e spectaculos. Atât că drumul e nașpa rău de tot, nu mai pietroaie, nu mai se termină. Acum avem câțiva kilometri de parcurs pe drum de ăsta așa mai nașpa. Apoi fac eu reactualizarea traseului și începem să căutăm și ceva urcări prin păduri, frumos, elegant. Mihai urcă? Da? Urcă și Mihai, nu? Da. Mai avem aici o urcare. Ușor. Nu. Hai, ursulețul meu, să pluci.
aici, blană, fraților. Planau? E Daniel pe Lufthansa rău azi. Bă, mă, ce urcări încolo, frate, cât e de abrupt. Zic, ce munte, ce... Aici și o trecătoare frumoasă. Dă-l-n spate, mă! Bă, Vali, bă! Bă, tu ești de belea, bă. Pui benzină? Dă-i! Hop, la! Lasă-l ușor! Păi zic să nu te arunce! Ia, hai, dă-i acum! Nu mai, că s-a proptit... Blochez fața? Nu, că s-a proptit aici, a făcut prag! Ia, stai! Ia, dă-i! Ia blochează-i fața. Ia blochează fața. Așa, ușor. S-a plecat? Nu știu dacă la... S-a dus mai neată? Acum cred că a blocat. Dă ușor. Ia, dai. Să nu-i dai tare acum că e blocat și aruncă. Ia, deblochează mai bine, zic eu. Da, da. Ăla e. Auzi? Lasă-l că vine, merge alu Dani. Dirigezi pe acolo așa? Ia-o pe jos, pe acolo. Despre tine, pe acolo, Daniel, vii așa.
ATV-ul cu bine, toată lumea este bine, ATV-urile sunt ca noi, mai ales cu atâta noroi. Acum am ajuns și noi la mașini, mergem un pic să le spălăm ATV-urile. Până la un nou ATV vlog, vă urez numai bine și să ne vedem cu bine. Avem aici pe tovarășul nostru. Va mai urma un vlog, am uitat să specific. Va mai urma un vlog la Buzău, miercuri, de ziua copilului. O să mergem câțiva din echipă pentru un caz umanitar. O să mergem să facem și noi bucuroși niște copii nevăzători din Buzău. O să fim alături de primăria din Buzău. Stai ca să vorbim cu toții, să vedem. Stai să vorbim, să vedem. Dați-vă la o parte ca să treacă și băiatul. Da, mă, stai un pic, stai un pic. Vrei să treci? După cum spuneam, o să mergem la Buzău pentru un caz umanitar. O să fim acolo însoțiți de jandarmerie, de poliție, de pompieri, de toată lumea. Vrem să mergem să facem și noi bucuroși niște copii nevăzători. Măcar dacă nu poate vedea ATV-urile, măcar o să le audă. La ora 12, dacă nu mă înșel, o să fim acolo cu ATV-urile. Bine, o să fim mai devreme. Cine vrea să vină din Buzău, care vor să ne cunoască. Suntem două grupuri, mai exact cei de la Kamikaze, care au făcut și invitația, împreună cu Doru Pascu, care știe destul de multă lume. Și împreună cu echipa noastră de la ATV Shop Team o să facem ceva frumos pentru acești copii. Sperăm să se bucure. Atât putem face și noi pentru ei. Dacă puteți, cei care sunteți în împrejurim, o să ne găsiți acolo. După cum am spus, câțiva din echipa noastră. Și ne-am bucurat dacă ați venit. Deci, de ziua copilului, echipa ATV Shock Team o veți găsi la Buzău, în parcul tineretului, dacă nu mă înșel, cu ale noastre bestiuțe și cu voie bună. Până la un nou ATV vlog. Vă urez numai bine, sănătate și spor în toate, numai bine!